Hei, salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi am să vă arăt că o să-mi cumpăr Bloxburg-ul cu 25 de Robux. Eu am 50, o să mai îmi cumpăr pe data de 8 mai o să-mi cumpăr 800 de Robux de nou. Hai să ne cumpărăm Bloxburg-ul, 25 de Robux. Unlock. Și play. Gata, mă, welcome to Bloxburg. Da, singur. Ba nu singur, vedeți că mai sunt lume. Uitați, ăsta are premium, sunt o grămadă de lume. Oameni pe Bloxburg, ia, play. Trebuie să ne alegem o casă. Asta trebuie să o cumpărăm cu Robux. Hai pe asta, pe free. Să-mi schimb numele Pirua 14. Doamne. Așa. Randomize. Să vedem ce mai arată. Aici, că n-am jucat niciodată Bloxburg. Ia uitați, interact. Mi-am luat Bloxburg-ul. Wild Mode, ia. Și aceasta este căsuța mea, aparent, ok. Uitați-vă că chiar am aici. Ok. Sunt o grămadă de lume. Ia să scriu ceva în chat. What? Nu știu de ce mă pune pe altă animație, habar n-am de ce. Ok. N-am jucat niciodată Bloxburg pentru că nu l-aveam cumpărat. Open, casa mea. Emotiv. Putem să sărim. Ok. Și close, să închidem. Ia, să vedem. Că n-am jucat niciodată Bloxburg. Sit. Hai să stăm. Putem să citim cartea Redbox. Main menu. Ok, văd că mi-am cumpărat și Bloxburg. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și voi, dacă aveți Robux, nu o să aveți cum să-l cumpărați. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!